Da, mai fost să nu mă duc mâine la grădini. Uite, Doamne, ca mami și tati să se iubească, ca să-mi facă un frățior. Amin. Doamne, fă să nu mă duc mâine la grădi și dă, Doamne, să primesc ciocolata și să merg la buni și vreau să nu fiu bolnaviol. Amin.